câțiva câștigători care n-au putut să vină, vă rog să-l numai să-i amintesc. Fundația pentru Dezvoltarea Societății Civile, pentru Fondul pentru Inovare Civică, Corneliu Virtoc Măneasa pentru dispozitivul ce reduce consumul de carburant cu până la 10%, Ambasada Statelor Unite din Thompson pentru International Coastal Cleanup Day, Administrația Națională a Apelor Române, să păstrăm apele curate. Revista Ecologic, conținut editorial cu spirit civic, a plecat de aici repede ca să facă materialul deja pentru online. Coaliția pentru Dezvoltarea României, evenimente cu spirit ecocivic, proiectul. Orașe verzi, regiuni verzi 2015-2017 pentru Terra Millennium 3. Și cu aprobarea Ministerului am acordat un certificat de Eco-Friendly Ambassador domnului comisar european Carmenu Vela, European Transition Towards a Circular Economy.